Românii care au carduri bancare sunt vizați de noi tentative de fraudă. Avertismentul vine din partea Directoratului Național de Securitate Cibernetică. Atacatorii cibernetici folosesc inteligența artificială pentru a crea mesaje de tip phishing. Acestea par mai autentice ca niciodată, avertizează specialiștii. Noile metode de fraudare se folosesc de texte în limba română scrise fără greșeli gramaticale. Acesta, avertizează experții, este un semn clar că atacatorii apelează la tehnologie din ce în ce mai avansată pentru a avea mai mult succes. Printre cele mai utilizate metode folosite de infractorii cibernetici pentru a accesa datele personale ale utilizatorilor se numără e-mailurile de tip phishing care cer actualizarea datelor, dar și metoda ofertelor de nerefuzat. Totodată, multe mesaje înșelătoare sunt promovate și pe platformele de social media, dar și pe motoarele de căutare. Specialiștii spun însă că dacă respectăm o igienă de securitate cibernetică și suntem atenți, putem evita peste 90% din amenințările din mediul online. Despre acest subiect discutăm în minutele următoare cu Mihai Rotariu, purtător de cuvânt DNSC, în direct acum cu noi. Bună dimineața și mulțumesc pentru intervenție. Bună dimineața, mulțumesc și eu pentru invitație. Mihai Rotariu, ce înseamnă igienă de securitate cibernetică? Ce avem de făcut tocmai pentru a evita astfel de atacuri? Da, practic trebuie să ne formăm o serie de reflexe în mediul online, la fel cum o facem în realitate, la fel cum avem niște reflexe de securitate fizică. Spre exemplu, când trecem strada, ne asigurăm de fiecare dată, nu? Ne uităm la culoarea semaforului sau ne asigurăm stânga-dreapta înainte de a traversa. La fel pe internet, nu trebuie să accesăm link-uri sau atașamente provenite din surse necunoscute fără a le scana în prealabil cu o soluție de securitate. În plus, trebuie să fim vigilenți în ceea ce privește mesajele sau e-mail-urile care încearcă să ne convingă să executăm o acțiune în grabă. Rețineți că organizațiile, de exemplu, din zona financiar-bancară, nu vă vor trimite niciodată e-mail-uri care conțin link-uri pentru actualizarea datelor sau pentru verificarea autentificării în aplicația de internet banking. Tocmai pentru că în trecut atacatorii au folosit această metodă extensiv pentru a-și promova atacurile, pentru a propaga astfel de atacuri de tip fraudă. Niciodată nu vă autentificați în aplicație de internet banking folosind un link primit prin SMS sau prin e-mail sau nu accesați link-uri promovate în astfel de mesaje de tip advertising și folosiți doar aplicația instalată pe mobil, doar aplicația oficială. Aveți grijă totodată ca din neatenție să nu ajungeți pe site-uri clone, site-uri care vor arăta similar cu cele originale, de exemplu, va arăta similar cu cel al băncii, dar acele site-uri folosesc un nume de domeniu diferit sau unul scris greșit în mod deliberat, pentru că atacatorii câteodată pentru a ne induce în eroare mai substituie litere cu cifre, tocmai pentru că suntem obișnuiți să citim în viteză. Și, desigur, copiază totodată identitatea vizuală și elementele de brand ale băncii pentru a crea astfel de pagini de phishing care, încă o dată, arată similar cu cele oficiale. De aceea trebuie să fim foarte atenți că adresa URL pe care am vizitat-o este cea corectă. Și am văzut că atacatorii apelează din ce în ce mai mult la tehnologie, o tehnologie din ce în ce mai avansată, tocmai pentru ca această rată de succes să crească. Cât de mult trebuie să crească și atenția noastră, gradul nostru de atenție în momentul în care vedem astfel de mesaje, pentru că par să fie, așa cum spuneai și tu, Mihai, din ce în ce mai apropiate de cele oficiale. Da, într-adevăr, doar analiza textului nu mai este suficientă pentru a ne feri de tentativele de fraudă online. Și este adevărat că înainte, majoritatea utilizatorilor care ne notificau despre astfel de tentative subliniau chiar în momentul în care ne trimiteau notificarea greșelile din text care i-au determinat să ajungă la această concluzie, că este vorba despre o tentativă de fraudă. Dar, încă o dată, dacă respectăm câteva recomandări de bun simț, câteva sfaturi de igienă de securitate cibernetică esențiale, încă putem evita majoritatea amenințărilor din mediul online. Pentru că, desigur, da, atacatorii au început să-și șlefuiască aceste scenarii de atac cu ajutorul inteligenței artificiale, tocmai pentru a fi mai eficienți, ca textul să fie mai corect
și pentru a propaga mult mai rapid aceste atacuri către utilizatorii obișnuiți. Și să nu luăm în considerare faptul că noi suntem o țintă predilectă a atacatorilor. Nu, atacatorii trimit astfel de tentative de fraudă către o plajă foarte mare de utilizatori și este practic un joc al procentelor pentru ei. Dacă 1%, 10% dintr-un milion de astfel de mail-uri, de exemplu, se întâmplă să fie de succes, iar utilizatorul dă click pe link sau descarcă atașamentul, ori instalează o aplicație nepotrivită pe dispozitiv, asta duce, desigur, la faptul ca atacatorii să intre în posesia datelor noastre sau să ne spioneze prin acele aplicații. Mihai Rotariu, mulțumesc pentru această intervenție și pentru toate recomandările. Mulțumesc și eu. Scurtă pauză, acum revenim de îndată și cu alte subiecte. Rămâneți aici!